Bună ziua, fecioarele mele frumoase, bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre iubire, bani și sănătate pentru luna septembrie 2024, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în fecioară. În descriere vă dați minutul exact, ca întotdeauna, pentru fiecare dintre aceste categorii, care le vom dezbate în momentul de față. Și începem cu cei care aveți o relație, începem cu iubirea pentru fecioarele care au o relație, să vedem care este povestioara care vor să ne dezvolte cărțile astăzi. Mesajele cele mai importante pentru voi, cei care aveți o relație pentru luna septembrie 2024. Nu, wow! Stop, frână, aici intrăm direct în pâine cu un nu. Și avem avans, nu sau avans? Ce faceți, dragii mei? Nu sunteți hotărâți ce vreți? Și respect, foarte interesant. Foarte interesant. Rezistențe avem la capătul cărților. Pentru unii dintre voi e vorba, din contră, să nu faceți un pas. Voi vreți să ieșiți poate dintr-o stagnare, vreți ceva, vreți să avanseze relația cumva. Dar poate că este călcând peste celălalt. Pentru că aici se spune să ai respect. Dacă tu vrei ca relația ta să ajungă undeva, acum, fiind vorba despre cupluri, se poate citi viceversa. Celălalt vrea un avans în relația voastră și poate să calce aici peste tine și să zică dacă nu vrei să vii cu mine, puncte. Da. Avem o rezistență între voi doi. Wow, avem manipulare, atenție. Vorbim despre anumite cupluri, fecioară, care au probleme aici de putere, probabil. Fiecare dintre voi vreți să aveți dreptate, fiecare dintre voi aveți rezistențele voastre, țineți la control, să-l controlați pe celălalt și așa mai departe. Și aici, dacă vreți să avansați, e momentul să avansați cu respect. Vrem să ajungem undeva cu relația asta? Da. Unde vrem să ajungem? Întrebați-vă unde vreți să ajungeți. Pentru că, în primul rând, e momentul să renunțați la fiecare dintre voi să renunțe la respectivele rezistențe, respectivele căpoșenii, cum zic câteodată, respectivele controle, manipulări emoționale și așa mai departe. Da? Nu avansa fără sau nu face nimic fără să existe aici frăție, un fel de, da, respectul e ca și cum, domne, hai că pornim împreună la acest drum, la acest avans, dar înainte, ca drumul să fie curat, trebuie să se renunțe la aceste aspecte care am zis mai devreme. Da? Atenție! Pentru alții dintre voi poate fi un refuz din partea voastră, ca și cum nu pot, domne, să ajung nicăieri cu tine aici. E ca și cum un pic de respect, ți se zice. Nu mai judeca, nu mai critica pe celălalt că din cauza lui nu poți să avansezi. Ia gândește că poate și tu ai anumite frâne aici. Vezi că poate și tu ai gura mare cumva aici, poate ești așa foarte certăreț, stai cu gura pe celălalt toată ziua, bună ziua, da? Nu mai zice că nu poți să ajungi nicăieri cu relația asta doar din cauza celuilalt. Un pic de... Dragii mei, eu nu știu de ce mi se transmite aceste mesaje. Acum, eu le zic, dacă vreți să mă jurați, treaba voastră, n-am nicio treabă. Hai să vedem ce zice tarotul. Uf, am început în forță. Pași de cuve, 7 de spade. Și pași de monede. Ce faceți? Sunteți copii? Deci aici avem mesajul de manipulare, aici avem manipulatorul, mincinosul, fugărețul, îmi place mie să-i zic așa în glumă, ăsta care nu se implică sau se implică într-un mod
ascuns, fals. Nu e sincer. Sunteți copii? Câți ani aveți? Dacă aveți 18 ani, vă înțeleg că sunteți în jocul relației serioase, dar neserioase în același timp. Unii dintre voi aveți de-a face cu un semn de apă, Rac, Scorpion, Pești, alții dintre voi aveți de-a face cu un semn de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, ar putea să fie. Indiferent de ce semn zodiacal vorbim, nu are niciun fel de importanță, care sunt neplăcerile dintre voi. Fiecare dintre voi, niciunul dintre voi nu acceptă că are un interes în relația asta. Interesul poartă fesul cu 7 de spade. Și aici avem două persoane, hai să zicem că sunt implicate, dar sunt implicate doar într-un mod interesat în această. Dacă am ceva de câștigat, manipulare emoțională aici, da? Dacă pot să te manipulez și tu să faci ca mine, rămâne relația asta. Celălalt, dacă interesul celuilalt este dacă pot să construiesc ceva cu tine, rămân cu tine. Deci aici trebuie implementat respectul în această relație. Și dacă vrem să ajungem mai departe cu relația asta aici, trebuie să renunțăm în primul rând la manipulare și la critici, la gură mare. Aici avem gură mare, dragii mei. Îmi pare rău să zic, nu știu acolo e povestea, da? Eu doar spun povestea. Alții dintre voi stați în relația asta pentru că aveți copii, doar. Sau pentru că sunteți în zona comodă din punct de vedere financiar. Sau, mă rog, ați construit și nu vreți să părăsiți acea construcție. Azi de bâte, justiția și roata norocului. Vă învârtiți într-un cerc karmic, dar e ca și cum această karmă v-ați construit-o singuri. Aici nimeni n-a fost mâna universului aici. Tu ai intrat în această relație cu persoana asta având un interes. Ea a intrat în relație cu tine având un interes. Da? Ca relația să avanseze, trebuie să făcute schimbări. Karma pe care ne-am construit-o este una de fiecare își urmărește scopul. La capătul cărților avem tot o carte de karmă. Judecata, avem și justiția, avem și judecata și roata destinului. Cum îți așterni, așa dormi. Dacă tu vrei să rămâi în relația asta sau amândoi vreți să rămâneți în relația asta doar pentru că interesul poartă fesul, este alegerea voastră. Relația se poate reiniția dacă vrei. Se poate resuscita, poate ajunge la mai mult dacă și numai dacă ne dăm vălul jos de pe ochi, acceptăm, da, domne, uite, fiecare dintre noi, hai să vorbim sincer, da? Acum, e ca și cum îți iei partenerul așa, de gât, cu respectul de rigoare, cu sinceritatea de rigoare, nu mai ascundem niciunul dintre noi care este interesul nostru. Nu ne mai păcălim, hai să o dăm pe față. E ca și cum dă-o pe față dacă vrei să ai un avans. Vorbiți între voi și vedeți la ce concluzie ajungeți. Pentru că e posibil să ajungeți la un pact. Aici există posibilitatea ca unii dintre voi să ajungeți la un pact, să ziceți, da, domne, uite, eu dacă pot să construiesc cu tine, eu vreau să rămân în relația asta. Dacă tu poți să-mi împlinești mie nevoile emoționale, eu pot să rămân în continuare lângă tine. Da? Aici poate avea loc un început, o resuscitare sau un nou început în această relație, în următoarea perioadă. 10 de bâte, diavolul, karmă din nou, dragii mei, ce faceți? Și lumea, e momentul să se iasă de acolo. Acum, pentru cei despre care vorbeam cu interesul, dacă voi reușiți să ajungeți la un pact aici, nu va fi ușor să vă țineți de cuvânt, pentru că încă mai avem prezența minciunilor
pe această linie. Și nu va fi ușor, pentru că avem 10 de bâte aici, lângă diavol, da? Nu va fi ușor, dar se poate. Se poate. Atâta timp cât conștientizăm că avem de făcut o muncă extraordinar de complicată, ca să nu mai manipulăm, să nu mai mințim, să nu ne mai ascundem după interese și suntem sinceri și așa mai departe, vom ajunge aici la succes. Da. Ideea este, pentru alții dintre voi, o altă variantă foarte interesantă este, dacă tu ești cel care zici, nu pot să fac nimic cu tine, nu știu, îl pisezi pe celălalt, îi zici că e irresponsabil, că e infantil, sunt foarte multe lucruri aici și dacă privim fețele acestor persoane, sunt fețe răutăcioase, e ca și cum te-aș omorâ așa, că ești tu partenerul meu de viață, dar ești o persoană așa de infantilă, de nu am ce să fac cu tine, habar n-am ce spui, lipsă de respect foarte mare aici. E momentul să începi să vezi că atitudinea ta nu construiește, ci poate distruge. Da? Dacă tu ești acesta, dacă e celălalt cel care distruge cu atitudinea lui, tu ești cel care trebuie să ia măsuri aici. Tu ești cel care trebuie să pună piciorul în prag într-un fel sau altul, să accepte că indiferent dacă până acum te-ai sustras așa de la a vedea, de la a-ți da vălul jos de pe ochi, să vezi cu cine ai de-a face, că trăiești cu o persoană care nu te respectă, care toată ziua zice verzi și uscate, dacă tu te trezești, vei ieși din acest cerc, punând piciorul în prag într-un fel sau altul, pentru că e ca și cum aici o viață chinuită lângă cineva care, de ce nu te putem să vorbim aici de faptul că te maltratează, nu doar psihologic, poate fi și fizic, o persoană, nu știu, mincinoasă care are și amante și amanți și așa mai departe, toată ziua până ziua ai plecat pe drum aici, vedem distanțe, vedem foarte multe lucruri pe care tu probabil că le accepti. În momentul în care vedem cu adevărat că na, dragii mei, Lilith a fost în fecioară. Imposibil să nu fi văzut multe aspecte din celălalt. E foarte greu să acceptăm. Și acum, hai să nu intrăm în filozofii de viață, ca și cum ai relație karmică și nu poți să ies din ea. Dom'le, una e filozofia, una e spiritualitatea, una e realitatea. Dacă realitatea e care e, ce, Doamne iartă-mă, mai stau eu să dau vina pe karmă? Ce, Doamne iartă-mă, stau eu așa legat la ochi, în loc să pun să pun piciorul în prag și să zic așa nu, pentru că nu mai pot. La revedere, tată, s-a încheiat, s-a terminat, ce karmă, ce prostii. Pentru că dacă stăm să ne legăm și să ne agățăm cu diavolul, putem rămâne agățați mult și bine într-un proces fals, iluzoriu, în care noi credem că nu putem să ieșim de acolo pentru că toată lumea zice că e o relație karmică. Cum crezi că se iese din cerc? Rupându-l, ieșind de acolo. Nu mințindu-te că eu nu pot să fac asta pentru că, na, e karmă, ce să fac? Că aici avem un refuz. Cineva refuză să avanseze, cineva refuză să și impună respectul, cineva refuză să, da, și se agață, orbește de motivul, pentru că e doar o scuză, un motiv, karma, da. Acum, eu mi-au mâna de pe ce am spus, e treaba voastră ce faceți cu mesajele care le transmit. Ideea este că dacă
celălalt este așa, crud, mincinos și așa mai departe, cu tine tu ai toată puterea să ieși de aici, dacă vrei. Pentru că ultimul drum, pentru că aici nu mai poți, ultimul drum este distanța. Distanța sau ruptura, se termină, justiția, da? Se încheie, la revedere. Divorțez, plec în lume, să nu știe de mine unde sunt. Dacă vorbim despre relații periculoase cu diavolul, aici putem să vorbim despre orice fel de relații. Dacă tu ești acesta care minți și așa mai departe, evaluează foarte bine aceste comportamente și eliberează-l pe celălalt, nu-l mai maltrata. Vorbim despre maltratare aici. Dacă tu crezi că nu poți să avansezi din cauza că celălalt e așa de ce nu un papă lapte? Că unii poate asta ziceți. Nu știu, ești infantil, cum am zis mai devreme, da? Ia deschide ochii un pic că nu sunteți foarte departe unul de celălalt. Nu mai scoate ochii degeaba celuilalt și mai vezi și gunoiul din ochiul tău. Uite câta bârnă avem aici, da? Și punem în aia și schimbă situația, pentru că nu faci decât să te stresezi și să încarci relația asta cu toxicitate în loc să-i pui punct. Pune punct comportamentului toxic. Schimbați-vă comportamentele unul față de celălalt. Învățați să vă respectați, îmi vine să zic. Da? Trezirea, aici multă trezire avem. Pentru că această karmă, ce faceți este că voi o formați. Nu, da, e o să târâți așa cu voi mulți ani de acum înainte, dacă vorbim despre acumulare de karmă, pentru că comportamentul nostru este unul destructiv. Cam asta e ceea ce ne spun cărțile astea. Wow! Mare atenție, dragii mei! Nu știu cine trăiește povestea asta, dar nu mai faceți de-astea. Da. Da, eu nu ar trebui să-mi permit să vă zic să nu mai faceți. E vorba despre ce vreți voi să alegeți să trăiți. Na, eu. Factor religios. Poate avea de-a face religia între voi doi aici. Dacă sunt diferențe aici, eu nu văd diferențe de opinie. Poate sunteți diferiți. Da, unii dintre voi poate e vorba despre religie. Sau cel puțin este vorba despre unul este credincios, celălalt e spiritual. Unul crede în Buddha și unul crede în Dumnezeu. Sau unul e musulman și unul e ortodox. Sau unul e catolic și unul e adventist. Ce știu eu, habar n-am, nu mai știu ce religii mai sunt. Dar aici este vorba despre că zice că viața ta amoroasă suferă influența religiei sau a drumului spiritual. Voi știți. Unul a făcut schimbări, dar nu văd foarte mari schimbări aici, o văd destul de la fel, de infantil și de irresponsabil într-un fel sau altul în atitudinea voastră în această relație. Că ești cel care se ascunde în spatele karmei și nu pleci din relația asta toxică, la fel de infantil mi se pare. Dacă tu ai o vârstă și consideri că stai acolo doar pentru că e relația karmică, na. Se numește drum spiritual greșit, da? Ca să ne înțelegem. Sigur este ea, zice acest card. Partenerul pe care îl cauți este cineva pe care deja îl cunoști. Da, poate fi o persoană cu care tu ai un contract karmic. Băi, am venit pe lumea asta ca să ne scoatem ochii, să ne mințim, să ne păcălim, Ca să învățăm, domne, lecții, că despre asta e vorba în karmă, da? A trebuit să vă întâlniți, a trebuit să aveți această poveste ca să învățați să avansați, să creșteți. Dar să învățați ce înseamnă respectul. Da? Respectul de sine și respectul față de celălalt. Pentru că aici, dacă tu rămâi în relația asta pentru că e karmică, nu te respecti pe tine. Dacă tu ești cel care îl maltratează pe celălalt, nu îl respecti pe celălalt. Vreau să ne înțelegem, să rămână total clar ce vreau să zic, da?
Codependență. Dependența îți afectează viața amoroasă. Dependență, avem aici cu diavolul prezența dependenței. Dependență față de ce m-aș întreba eu în cazul în care vorbim despre relații de genul acestor povești pe care le-am dezvăluit aici. Dependența față de a fi mințit, păcălit sau manipulat, sau dependență de eu sunt cel care îl minte pe celălalt și îl păcălește și îl ține în lanțuri și ce știu eu ce mai alte minuni. Despre ce tip de dependențe vorbim? Dependența de a fi controlator. Da, fecioarelor le place să controleze, dar nu într-atât cât să ajungă să devină atât de sufocant. Nu cred că e vorba de a depinde emoțional de o persoană care te maltratează. Nu pot să zic altceva. Dacă e vorba despre frică cu diavolul ăla, aia e altceva. Dar asta nu înseamnă că nu există posibilitatea să recurgi la justiție, pentru că acolo a apărut justiția, du-te la poliție, depune plângere, că te bate, că te, nu știu, nu e o etalare privată, dragii mei, dar conotația există, da? Ai sfaturi în care ți se spune, ok, lasă prostiile că e o relație karmică și că o să-și revină cândva, du-te la poliție dacă te bate sau bate copiii sau ce știu eu. Na. Ok, trecem la cei singuri. Fecioarele singure. Să vedem care-i treaba pe plan amoros, emoțional, sentimental pentru voi în această lună, septembrie. S-a întors mesajul cu intuiție. Ar trebui să vă ascultați intuiția, probabil. Coerență. Bucurie și semnale. Acceptare avem la capătul cărților. Ok. Aș spune că în această lună fecioarele singure sunt mult mai coerente și sunt mult mai deschise să se bucure de ceea ce le aduce viața în această perioadă. Sunt foarte deschise la semnale, sunteți mai vesele, mă bucur să văd acest aspect, cu toate că în tine există încă această, hai să spunem așa, un fel de sufocare. E ceva ce îți este greu să accepti, dar vei reuși să accepti dacă ești în continuare coerent și înțelegi că, ok, ce a fost, a fost. Dacă vorbim de o fostă relație sau de, da, ce s-a întâmplat din punct de vedere emoțional în viața ta, în alte relații sau în trecut, accept că ce a fost, a fost, nu pot să mă mai întorc înapoi, accept cu coerență, băi, cognitiv, o să fie activ, da, să zic, ok, mă pun și mă bucur de viață, mă deschid către ce vrea viața să-mi aducă, urmăresc toate semnalele și văd ce e pentru mine. Faptul că s-a întors când amestecam cărțile, mesajul cu intuiția, deschideți intuiția, lasă-te ghida de intuiția ta, pentru că semnalele tu nu poți să le vezi dacă nu ai dezvoltată intuiția. Semnalele nu vin, întotdeauna vin într-un mod foarte subtil. Nu vine nimeni să, nu știu, să-ți arate o palmă unde are un ochi deschis pe palmă, da? Uite aici. Nu vine nimeni să, nu știu, nu vine, aici avem vulturi, avem fețe de persoane, o pumă, ochii, deci nu vin aspectele astea, semnalele astea fizic către tine ca să le vezi, nu. Sunt anumite mesaje și semnale care sunt subtile, care ne sunt transmise și dacă noi nu avem intuiția dezvoltată, nu le
înțelegem sau nu le simțim, nu le percepem. Așadar, deschide-te. Deschide-te și activează-ți intuiția. Ca să te poți bucura în continuare de viață, îmi vine să spun. Indiferent ce îți este greu în momentul de față să accepti că s-a terminat. Poate unii dintre voi doar ce ați terminat o relație și încă vă este greu să acceptați. Hai să vedem ce ne spune tarotul pentru voi, dragii mei. De ca și cum ți se spune, fii coerent și bucură-te în continuare de viață. Nu mai sta așa în întuneric, sufocat, unde te duci din ce în ce mai la fund. Atenție, dacă unii dintre voi vă duceți la fund, din cauza că doar ce ați ieșit într-o relație sunteți depresivi acum, mare atenție la voi, da? Azi de bâte, un nou început. Împăratul. 9 de bâte. Eu aici, pentru unii dintre voi, văd că există o persoană. Poate fi un șef, atenție, aici cineva cu autoritate sau o persoană mai în vârstă, dar este o persoană elegantă. Împăratul este elegant, la fel ca împărăteasa, amândoi sunt așa pe picior mare. Uite-l ce drăguție, nu? Nu e fiștecine această persoană. Acum, ori persoana asta se simte foarte atrasă față de tine și tu îi frânezi aici intențiile, ori tu ești frânat pentru că ți se pare prea îndrăzneață și insistentă această persoană. Na, pot fi ambele variante. 2 de bâte. 9 de spade. 5 de monede. Dacă tu ai planuri să rămâi în continuare în depresie, da, să te duci la fund, mare grijă. Dar nu e vorba că hai să fim coerenți. Nimeni nu își face planul, lasă, eu mai bine stau așa trist, mai am nevoie să plâng. Nu, nu, nu. Aici e vorba despre gândește-te un pic dacă te regăsești în acest mesaj de te duci la fund pentru că nu accepti ceva, nu accepti o pierdere și încă ești îngrijorat, încă îți bați capul foarte mult. Doi de bâte este o carte a ambiției. Puneți ambiția să ieși de acolo din mintea ta, pentru că aici doar mintea ta te ține în continuare în coșmarul ăsta. 9 de spade e o carte a coșmarului, printre multe alte mesaje cu care vine. Puneți ambiția un pic, mai ales dacă... Aici e vorba de disciplină mentală, da? În privat, așa, tu cu tine, disciplinează-ți mintea. Ieși de acolo. Dă-ți o nouă șansă, îmi vine să spun, dacă nu ai pe nimeni în viața ta care se simte atras de tine și tu îl frânezi aici e vorba despre dă-ți o altă șansă cu asul de bâte la viață, împuternicește-te, pune-te pe picioare, fii ambițios, disciplinează-te, disciplinează-ți mintea, nu mai sta așa să plângi, să te duci la fund din ce în ce mai mult, pentru că aici avem acest aspect de depresie foarte, foarte coerent. 4 de cupe, spânzuratul și Marea Preoteasă. La capătul cărților, 2 de spade. Atitudinea ta este una de wow, 2 de spade și 3 de spade. Da, eu nu zic că nu ai suferit. Ai suferit foarte mult în ultima perioadă. E greu de acceptat pierderea unei persoane, poate. Da, unii dintre voi v-ați pierdut, nu știu, v-ați despărțit, hai să zicem așa. Într-un mod urât, dureros. A fost urâtă situația. Tu ai rămas cu sechele aici. 2 de spade este o carte a neacceptării, a nedeschiderii, da? Pentru că 2 de spade are mâinile încrucișate pe piept, ca și cum, domne, eu am suferit, nu mai vreau să sufăr. Punct.
Nu mai vreau să văd, să aud de nimeni, deocamdată cel puțin. E vorba despre nevoia de recuperare, aș spune, în primul și în primul rând. Dacă tu, în momentul de față, îți este foarte greu să accepti acest eșec în iubire, încearcă pur și simplu să spui ordine în idei. Fii coerent. S-a terminat, s-a terminat. Ok, nu ești prima persoană și nici ultima persoană care a suferit în iubire și care va suferi vreodată în iubire. De-aia spun că este foarte interesant, pentru că ni se spune să nu mai stai aici doar în acea energie, ci să îți preiei controlul asupra gândurilor destructive care te vor putea duce în depresie sau care deja te-au dus în depresie. E momentul coerenței, e momentul realității. Vezi cum e realitatea. Unii dintre voi sunteți aici pe această poziție de nimic din ce vine din exterior nu mă satisface, nu-mi place, mă doare aici, da, durerea este prezentă, mă doare că am fost refuzat, nu am fost iubit sau, nu știu, suferința aia despre ce este vorba, poate fi pierderea unei relații sau, nu știu, persoana s-a purtat urât cu tine, te-a abandonat aici, da, tu nu poți să accepti, e complicată treaba cu mintea, dar mintea, dacă o disciplinezi, va reuși să iasă de acolo. Și aici atitudinea ta este una de nu cred că o să mai găsesc vreo altă persoană. Da. E un fel de credință din asta tâmpită în care tu zici nu o să pot să mă ridic niciodată sau nu o să pot să mai intru într-o altă relație vreodată. Mai gândește-te, zice spânzuratul. Schimbă-ți perspectiva, schimbă-ți atitudinea, fii coerent, pentru că dacă tu îți spui ție că aoleu, haoleu, haoleu și nu accepti, aoleu, de ce m-a lăsat sau aoleu, de ce am pierdut relația sau nu știu ce, nu ești coerent, pentru că viața merge mai departe, indiferent că noi vrem să ne ducem către moarte. Viața merge mai departe. Trebuie să învățăm, da, să înțelegem, să ne trezim odată și să zicem, ok, gata, hai că am stat în depresie, mi-ajunge, am plâns, m-am simțit singur, m-am tăvălit. Domne, o persoană matură își asumă aici trăirile. Am trăit ce am trăit, asta e, nu are importanță motivele pentru care ne-am despărțit, viața merge înainte. Dă-ți o nouă șansă. Este ceea ce mie îmi spun aceste cărți. Mai ales pentru cei care aveți pe cineva care vrea să aibă o relație cu voi sau cel puțin este o persoană insistentă și voi aici îl frânați. Dați-i voie, îmi vine să spun acestei persoane, da? Să vă demonstreze, să vedeți ce poate capul, pentru că atenție la unele femei, îmi vine să spun aici, simt un mesaj foarte mare pentru unele femei, fecioară, care sunt singure și sunt așa depresive din cauza unei relații care au fost părăsite. Mare grijă, analizează-te un pic. Dacă tu, gândul tău este că sunt bătrână sau, nu știu, am o anumită vârstă, sunt mamă, de acum înainte mă sacrific doar pentru copil și nu mai îmi trebuie mie bărbat lângă mine. Pentru că Marea Preoteasă are conotația văduviei, da? E ca și cum nu vrea să se mai, nu, intenția ta e să nu te mai alegi la cap, te sacrifici, doar îți sacrifici viața indiferent de vârsta pe care o ai, doar pentru a fi mamă și atât. Dacă ai copii, dacă nu, e ca și cum eu vă dană mor aici, da? Analizează-te un pic. Patrul de cupei este o carte de analiză între alte mesaje cu care vine. Așadar, 2 cărți de analiză a atitudinii tale dacă
te regăsești în acest aspect. Nu. De ce să te sacrifici doar să fii mamă? De ce să trăiești viața în continuare în singurătate, indiferent de vârsta pe care o ai? Mesajul principal este: dă-ți voie să ai o altă șansă de a te bucura de această viață. Sunt multe semnale care vin către tine și tu refuzi să le vezi pentru că te concentrezi prea mult pe pierdere și nu pe minus și nu pe plus, îmi vine să zic. Dragii mei, această etalare este despre acceptă ce s-a pierdut, viața merge înainte, fii coerent cu tine, fii coerent cu viața. Viața nu e despre mă sacrific pentru copii, viața e despre avans. Lăsați această persoană, dacă există pentru unii dintre voi, lăsați-o să intre în viața voastră să vedeți ce poate să iasă de acolo. Hai să vedem niște mesaje de la Îngerii Iubirii pentru voi. Deschideți mentalitatea. Trebuie să schimbi mentalitatea aici. Da, deci unii dintre voi, n-aș spune mulți, dar unii dintre voi, da, aveți aici o chestie foarte fixă de a vă sacrifica într-un fel sau altul. Deschideți mentalitatea, îți spune acest mesaj. Poate că sufletul tău geamăn este diferit de tipul de persoană pe care îl cunoști. Acum, dacă există această persoană în viața ta și tu îl împiedici să vă faceți planuri, că nu-ți place nu știu ce, că nu știu ce-o fi, nu contează. Poate fi, într-un fel sau altul, un suflet pereche pentru tine, dar să nu fie pe placul tău, pentru că tu nu ești în momentul de față în coerență cu tine și tu ești acum pe minus și nu pe plus, da? Conversație cu inima deschisă. Ți se spune să vorbești cu sinceritate despre ceea ce simți cu cel de lângă tine. Pentru unii dintre voi, pentru cei care, de exemplu, există cineva aici care poate se simte atras de tine și tu îl frânezi, spune-i omului: băi omule, uite, mie îmi pare rău, dar am trecut printr-o pierdere, doar ce m-am despărțit, nu pot, acum nu sunt pregătit, dar nu închid aici, da? Poate pe viitor, niciodată nu se știe, mai ieșim din când în când la o cafea, nu știu. Fă ceva, vorbește cu omul ăsta, da? Dacă nu vorbim despre cineva aici și vorbim despre faptul că tu vrei să te sacrifici așa, ia gândește-te tu în relațiile pe care le-ai avut, dacă tu ești acum depresiv că nu poți să accepti situația că te-a părăsit și așa mai departe, dacă nu buba a fost aici, pentru că tu nu ai vorbit deschis cu persoana de lângă tine, poate în niciun moment, da? Pentru că aici nu e vorba de a te învinovăți. 9 de spade poate fi o carte a mă învinovățesc pe mine pentru că eu mi-am pierdut aici relația sau m-a părăsit partenerul pentru că eu am fost un dobitoc, o dobitoacă. Putem să ne zicem tot felul de prostii aici în combinația asta, da? Dar în timpul căsniciei, de exemplu, eram așa, fiecare făcea ce se presupune, între ghilimele, că se face într-o căsnicie și atât, nu ne băteam capul cu prea multe lucruri. Ia gândește că poate asta te-a dus în acest aspect. Nu, acum nu sta să-ți rozi unghiile, să-ți bați capul și să zici: aoleu, ce vinovat mă simt că am pierdut ce am avut. Viața merge înainte, după cum am spus, coerența trebuie să fie a ta, tu știi de ce ai fost părăsit sau de ce nu mai ești într-o relație, fiecare știe care e povestea lui. Poate ăsta a fost unul dintre motive, că nu ai avut mentalitatea deschisă, că nu ai avut
emoționalitatea deschisă, să vorbești cu sinceritate, da? Fă ceva cu aceste lucruri, transformă, schimbă, aici schimbă-ți mentalitatea, nu te băga direct să zici, nu mai îmi trebuie mie vădană rămân sau, mă rog, văduv toată viața mea, bine, văduv nu și vădană nu, că e același lucru, singur, da, rămân singur toată viața, mai îmi trebuie că, da, de ce? Deschide-te, Doamne, și punem la județ o altă șansă la viață, că viața e de trăit. Meriți iubirea, poftim. Meriți iubirea. Ești demn să fii iubit. Dar, bineînțeles că fiecare dintre noi avem nevoie să facem schimbări la noi. Viața este despre evoluție. Viața nu este despre m-am măritat, m-am însurat și nu mai fac nimic. Gata, am titlu sau am semnat la primărie, la revedere. Nu. O relație de cuplu trebuie întreținută. Da? Aici e vorba unde trebuie să ne schimbăm mentalitatea și să ne deschidem către celălalt în momentele grele ale relației noastre. Băi, hai să vedem ce facem, cum rezolvăm situațiile și așa mai departe. Da? Pentru că fiecare dintre noi merităm să trăim iubirea și să fim iubiți. Dar trebuie să învățăm că trebuie să ne schimbăm odată cu viața, odată cu vârsta și să ne deschidem. Da, dragii mei, nu mai am altceva de zis. Dure, foarte dure metalurile și la voi și la cei care au o relație. Hai să vedem partea financiară, poate e mai bine pe acolo. Dar nu e de rău, e de învățat, dragii mei, este, da. Viața este formată din experiențe, unde noi trebuie să învățăm să creștem din acele, să creștem cu ajutorul acelor experiențe bune, rele. Mai repede învățăm cu biciu, cu rău, să zicem așa, decât cu binele. Dar, na. Hai să vedem. Partea financiară pentru Fecioare, septembrie 2024. Trei de bâte, 4 de cupe și 10 de bâte. Trei de bâte este cartea vizionarului. Tu ai o viziune, dar ți se pare complicat drumul. Ți se pare foarte greu sau încă ești aici cu 4 de cupe, e momentul să mai analizezi un pic acea viziune. E ca și cum nu te împovăra sau nu te duce în zona în care să faci excese. Tu ai o viziune, indiferent care este ea, că ești la un loc de muncă, că îți cauți un loc de muncă, că vrei o afacere, că ce-o fi nu are importanță când vorbim despre partea financiară. O mutare poate fi cu 3 de bâte. Viziunea ta este amplă, este deschisă, cam știi pe unde vrei să ajungi. Dar 4 de cupe ți se spune să mai analizezi un pic acea țintă pe care o ai, ca să nu ajungi să te împovărezi, ca să nu ajungi să-ți fie mai greu decât îți este în momentul de față. Cred că s-a înțeles foarte bine mesajul. 9 de monede este cartea persoanei prospere, este cartea persoanei care are un statut, o persoană care e pe picioarele ei, din punct de vedere financiar, ca și cum aici se spune că nu-ți lipsește nimic și poate nu-ți va lipsi nimic. Forța. E vorba de a depune anumite, hai să spunem așa, eforturi. Dacă tu ai această viziune, acel obiectiv cu 3 de bâte, primă carte, și le analizezi foarte bine, ca să excluzi stresul, ca să excluzi împovărarea sau excesul de responsabilități și greutăți, ai toate posibilitățile să-ți creezi să-ți creezi prosperitate în viața ta și să fii pe picioarele tale fără niciun fel de problemă. Indiferent că vorbim despre o mutare, că vorbim despre o afacere și așa mai departe, sau o schimbare de job, ce-o fi, nu are importanță. Temperanța, echilibru. Deci aici vedem că trebuie luat
un pic cu calm. Tu trebuie să spui mintea la contribuție. Aici avem o persoană care are, cum ar veni, creierul deschis aici, capul, da? Și aici se văd conexiunile neuronale. Mintea ta este foarte creativă, mintea ta poate foarte mult. Puneți mintea la contribuție. Gândește-te foarte bine, analizează foarte bine care e viziunea ta de viitor. Ai foarte multă potență în cartea forță, avem foarte multă voință și potență și în același timp amestecă-l cu energia calmului și a temperării. Moderează-te. Încearcă să nu grăbești nimic, încearcă să fii foarte bine, să analizezi foarte bine și ținta ta să fie către echilibru financiar, să nu fie către exces. Dacă fac mai mult, va fi mai bine sau voi fi mai prosper. Nu. Nu e vorba nici să faci mai puțin, dar nu e vorba nici să te supraîncarci aici. Da? Regina de cupe, deci aici vorbim despre creativitate. Tu ai ceva aici de creat. 5 de bâte, cartea competiției și împărăteasa. Terminăm cu împărăteasa aici, avem nebunul, wow. Pentru mulți dintre voi, fecioarele încep un nou drum aici. Ceva se termină, aici avem lumea și nebunul. Un ciclu se termină în viața unora dintre voi sau s-a terminat un ciclu pentru unii dintre voi aici. 6 de monede ne-a arătat că ai avut un echilibru. A fost totul ok la un moment dat și s-a terminat. Acum ești cumva pe cont propriu, îmi vine să zic. Pentru unii dintre voi sunteți pe cont propriu și trebuie să vă puneți voi pe picioare din punct de vedere financiar. Ești pregătit pentru un nou drum. Cărțile spun că tu poți. Vizionează-ți sau vizualizează-ți, dacă vrei, planurile, ținta să fie progresul și prosperitatea și abundența. Acum, faptul că că tu ai proiecte creative sau, mă rog, această țintă pe care o ai este drumul plăcerii. E ca și cum, domne, am un plan și mi-ar plăcea să mi-l duc la capăt. Da? 5 de bâte este cartea competiției sau cartea invidiei. Dacă există persoane care vor să te țină pe loc, analizează și încearcă să le faci față. Cartea forță aici ne spune că trebuie să te pregătești, poate, de anumite bârfe la adresa ta, să te pregătești să faci față acestor persoane care, de ce nu ar putea să zică că nu e bine să faci ceea ce vrei să faci. Aici tu ești pe picioarele tale, avem împărăteasa, este o persoană, avem 9 de monede care ne arată o altă persoană foarte sigură pe ea, individualistă, care nu are nevoie de părerile celorlalți, care nu are nevoie de nimeni ca să se întrețină. Și tu ești stăpânul, să zicem așa, să iei deciziile care vrei să le iei pentru tine. Nu ai cu ce să te lași influențat. Atenție, regina de cupe se poate lăsa influențat foarte repede. Aici avem o persoană o sirenă, care sărută un uman. Aici l-a scos din apă și probabil ori îl sărută, ori vrea să-i scoată apa din el, nu știu. Este foarte influențabilă, e foarte miloasă, e foarte așa, da? Regina de cupe. Nu te lăsa influențat de măcănelile altora. Tu vezi de treaba ta, tu ești stăpânul aici, bineînțeles cu condiția, vreau să rămână foarte clar, cu condiția să nu te împovărezi, să te bagi într-o situație mai complicată decât ar trebui. De-aia ți se spune să analizezi foarte bine acea viziune pe care tu o ai pe plan financiar. Terminând aici cu cartea Împărăteasa, putem să vorbim despre
stabilitate financiară, prosperitate, abundență, dar aici avem și sfatul să nu îți faci mai mult rău decât bine cum ar veni, da? Să nu te încarci sau să te, cum se zice, influențele din exterior, atenție că pot fi influențe din partea unor, poate fi un prieten aici. La unii dintre voi poate fi un prieten care te tot influențează, hai că tu poți, hai că tu poți, hai că tu poți. Și aici e posibil să fie forța să zică, încearcă să discerni, da? De-aia 4 de cupe, analiză. Încearcă să discerni dacă intențiile acestui prieten sau prietene, intențiile sunt bune, pentru că aici 10 de bâte ne arată faptul că o să fie greu să duci în cârcă această nouă cale dacă o pornești pentru că te lași influențat. Da? E vorba despre tine, tu ești cel care decide dacă vrea să meargă pe drumul ăsta sau nu, fără influențe din exterior. Da, nu e o uitare privată, așadar, dragii mei, eu nu pot să spun mai multe decât am spus deja. Hai să vedem un mesaj aici pentru voi. Călătorii. Călătorii ne arată și 3 de bâte. Este o carte a călătoriilor, a mutărilor. Poate unii dintre voi asta aveți în plan o nouă viață în altă parte, să vă mutați din oraș, din țară, de ce nu? Poate fi și asta. Scopul vieții tale implică să călătorești sau implică călătorii. Da? Aici avem un om de afaceri cu laptopul pe picioare, pe genunchi, într-un aeroport, tot timpul e în aeroport, în gară, în ce-o fi, da. Poate ceea ce tu vrei să faci are legătură, de ce nu, poate cu firme de transport, cu, nu știu ce să zic, poate fi pentru unii dintre voi. Dar mare grijă să te bagi în chestia asta cu capul pe umeri, da? Da. Interesant. Hai să vedem cu sănătatea cum se arată în această perioadă sănătatea pentru fecioarele mele frumoase, luna septembrie 2024. Opt de cupe, caleașca și pași de spade, avertizare aici, atenție la călătorii. Dacă aveți de gând să faceți călătorii în această perioadă, dragii mei, fiți foarte, foarte vigilenți, fiți foarte atenți, pentru că caleașca ne arată călătorim. Aici avem intenția ta de a pleca, poate pleci în vacanță dacă nu ai avut vacanță sau poate vrei să pleci. Trebuie neapărat să faci o călătorie, atenție la condus. Avertizarea este asta. Caleașca ne arată călătorii terestre, indiferent că e vorba de o mașină, de, știu și un tren, un autobuz, nu știu, aici fiți foarte atenți dacă sunteți voi cei care conduceți. Împărăteasa, temperanța și 10 de spade. Da. Zecile de spade ne arată o conotație de suferință. Acum,
Dacă vorbim despre un accident, vorbim despre ospitalizare pentru unii dintre voi. Am o persoană însărcinată aici care e prezentă, nu știu dacă este vorba despre faptul că vrei să pleci singur și în ultimul moment vine o persoană care e însărcinată și îți spune că vrea să meargă în aceeași zonă unde mergi tu sau îți cere ție să o duci nu știu unde, poate fi și asta, și tu să accepti. Și poate aici graba strică treaba, atenție mare, putem să vorbim despre ospitalizare pentru unii dintre voi, pierderea sarcinii acelei persoane în cazul în care vorbim despre un accident. Cavaler de monede, spânzuratul și 9 de spade. As de cupe la capătul cărților. Mie vine să spun să refuzi. Refuză orice invitație să duci pe cineva undeva, mai ales dacă vorbim despre o persoană însărcinată. Sau un cuplu, atenție. Putem să vorbim despre un cuplu, un el și o ea, care au de făcut o călătorie și poate sunt prieteni sau poate sunt părinții tăi sau poate sunt, nu știu, habar n-am, poate fi oricine. Chiar dacă vorbim sau nu de o sarcină, împărăteasa este întotdeauna însărcinată, ar putea să fie vorba despre asta, dar dacă nu sunt însărcinați și ai cerința, pentru că aici vedem un mesaj. Cineva îți poate cere să-i duci nu știu unde. Uite, ți se zice, Vere, du-mă și pe mine până la aeroport. Da. Dragii mei, drumul e lung, șoselele sunt așa cum sunt, mai ales dacă sunteți în România. Viteza poate fi o mare problemă, nu neapărat că e din vina ta, dar aici vedem că ceva, avertizarea este pe asta. Sau poate tu auzi vestea că cineva a murit într-un accident de mașină. Poate fi și asta. Pentru că pajii sunt mesageri. M-am gândit de multe ori să renunț la această secțiune, pentru că în câteva rânduri am văzut anumite lucruri care nu e foarte ușor să vorbești despre ele și nu vreau nici să sperie pe nimeni și nu vreau nici să bag panică sau pentru că n-are cum să fie pentru toată lumea și știu că tarotul sau ceea ce noi spunem poate influența persoanele slabe de înger, să zicem așa, pentru că e ca și cum profeția auto-împlinită, da? Când auzi ceva de la cineva și stăm acolo cu capul și bineînțeles că o să se întâmple. Ideea este că ar trebui să luați în calcul faptul că ceea ce eu transmit cel puțin, da? Că nu știu dacă mai e cineva așa dus cu capul ca mine care să vorbească despre chestiile astea deschis. Când auziți ce auziți de la mine, nu o luați așa ca și cum, vai de capul meu acum, ia să vezi că i-a zis Vasile lui Ion să-l ducă nu știu unde și să vezi că o să aibă accident. O să aibă accident pentru că tu crezi, ești acolo îngrijorat cu sufletul în gât. Tarotul dezvăluie anumite lucruri, dar nu le dezvăluie personal pentru Vasile și Ion, da? Discernământ un pic. Poate exista această variantă. Pentru alții dintre voi vedem mesaje, un progres, un progres către un proces de vindecare după o lungă perioadă de timp în care ați stat la pat sau ați fost într-un fel sau altul, nu știu, poate ați avut un accident și acum încet încet începe recuperarea. Da?
Aici vi se spune să nu stați cu gândul prăpăstios în care să ziceți, aoleu, nu o să mă mai ridic din pat niciodată. E ca și cum aici unii dintre voi trebuie să învățați să mergeți din nou. Ori aveți probleme cu coloana vertebrală sau cu oasele. De când ați avut problema asta de sănătate, dar ca acest drum de vindecare să înceapă, tu trebuie să începi să fii mai încrezător. Da? Fii mai blând, îmi vine să spun, cu tine, ai răbdare cu tine, trebuie să ai răbdare cu tine, este un proces complicat, îmi vine să spun, sau de lungă durată și trebuie să fii perseverent. Dar în primul și în primul rând să îți schimbi atitudinea mentală, să nu mai stai atât de tare pe negativ că nu o să reușești niciodată să te faci bine. Cam asta este ceea ce ne spun aceste cărți, da? Poate că n-ar fi trebuit să spun prima variantă, ar fi trebuit să o spun doar pe asta, dar na. Dacă asta am simțit profund să spun, cineva trebuia să audă acel mesaj. Hai să vedem ce ne spune acest oracol. Crede în tine. Ești singur aici, în această barcă. Analizează-ți problemele despre dependență. Depinzi de ceilalți ca să facă ceea ce tu ar trebui să faci pentru tine însuți, pentru că aici dacă este vorba despre dacă e vorba despre un accident, atenție că aici tu poți fi cel care te duci la altul, să-i zici să te ducă la aeroport sau nu știu unde. Vezi în ce ai încredere, aici ar putea să fie cupajul de spade. Vezi că poate ai de-a face cu un vitezoman și tu știi și crezi în această persoană și această persoană să te ducă pe tine la acest accident. Nici de cum să fie din vina ta. Da? Și dacă tu depinzi, că aici avem de dependență, dacă tu depinzi de cineva, încearcă să vezi de cine depinzi. Da? Acum, însănătoșirea sau vindecarea este un efort solitar. Aici trecem la a doua variantă care vorbim despre acea problemă de sănătate care te-a menținut la pat și care tu trebuie să faci niște eforturi să crezi că poți să mergi din nou, să înveți să mergi din nou. Asta este. Vindecarea este un proces solitar, în singurătate. Chiar dacă avem nevoie de ajutor sau de sprijin în timpul acestui proces, până la urmă acel proces trebuie să îl facem noi înșine. Obiectivul tău este să identifici și să modifici metodele pe care le folosești pentru a pune în cârca altora responsabilitățile tale personale. Da? Adică dacă cel care trebuie să se vindece ești tu și ține de tine să înveți să mergi din nou, nu le spune celorlalți că vezi, Doamne, nimeni nu mă ajută. N-ai, trebuie să faci singur, că sunt picioarele tale, da? Cam asta e, dragii mei, da. Apăsătoare zona sănătate. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.